Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din GTA Mamaia Vice City. Ok, ieșim afară din clădirea asta și dintr-o dată auzi o motoretă pe care vreau să o pun jos. Deci vreau să vorbesc la voi. Mulțumesc că unii dintre voi chiar apreciați munca mea și ce fac eu și că mă gândesc că tot o să merită ce fac eu pe YouTube și chiar vă mulțumesc mult. Deci chiar mulțumesc pentru munca făcută, munca mea, munca bine și apreciată pentru bun. Deci acum acest episod o să fie de distracție pe GTA, dar din păcate nu știu, cred că ăsta o să mai fac, în afară de episodul ăsta, o să mai fac încă 2 episoade de distracție și apoi o să închei. Pentru că deja mai mult fac, nu închei cu GTA-ul Vice City, doar că GTA Vice City o să fac și o să mă mai distrug. Nu mai fac video cu distracție. Mai fac videoul ăsta de distracție și încă 2. Ca să fie. Bun. Acest episod m-am gândit în mintea mea și mă gândeam să mă duc la țară, dar nu trebuie să mă duc. O să mă plimb cu această motoscărță mai de cap piața. Doamne. Din asta n-am făcut în viața mea în Vice City. GTA Mamaia, adică. Hai de curia asta, chiar merge tare. Deci. Îi dăm cu această motoscărță până o lasă-mă. Dar mai bine nu și m-am gândit să facem o acțiune, adică să sărim de pe motocicletă și să ne luăm la bătaie cu oameni. Deci, oare ăsta fuge? Nu cred că fuge. I ain't gonna apologize. Nu să văd cât de tare ești. O, te iei, așa e. Poate deja și vine garcea, poliția asta. Nu știu ce eu mi-au. Eu iau această scârță. Yo, what's up? De ce oare s-a întâmplat chestia asta? Abar n-am de ce. Da, și m-am gândit să fac misiuni cu această dubă de poliție. Trebuie să prind acel suspect într-un anumit timp. Sau nu pot să reușesc, așa că renunț la misiune și ne prostim așa cu mașini și cu pup. Deci nimic mai mult nu aștepta. Se pare că nu o să montăm mașina, taxiul ăla e prea urât și da, glumesc. Pentru că, uite, mă bag în ăsta și ăsta tot nu moare. De fapt mă pedică pe mine. Așa marș. Și eu încerc să intru în această clădire, dar nu pot să intru. Și totuși eu sunt cam dezamăgit pentru chestia asta. Vă dați voi seama. Să vi se năruie visurile. Adică dacă eu vreau să intru în clădire. Wow, dar la sigur merge să intrăm. Deci acolo e un mall. Mall. Cine?
Nu spune că o tras poliția din greșeală în mine. E bună. What the fuck? Asta e Beauty Mafia. Da, e Beauty Mafia. Bă, tu ești de acord cu muzica asta, gardianule? Eu nu cred că nu ești de acord. Haide. Ce m-am plictisit. Ah, gata. Mersi pentru curtă. Pentru bate, sigur. Urcăm sus. Nu o să faceți un magazin. Se ce crezi. De ce m-am plictisit de bolul ăsta, așa că eu o să ies rapid. Nu, e tare GTA mama aia. Și acum ce facem? O, aici o adunătură de femei. Și în sfârșit una femeie care să-l bate. Foc. Au! What the fuck? Și ăstea și-au luat bătaie cu mine. Foc. Auci. Adios. Și mersi pentru bani din nou. Pentru că chiar mi se ajutător. Nu am bani la ce? Pentru că eu mai mult mă joc cu coduri, dar na. Ca să avem și bani. Ca să avem și bani, că totuși. Abar am la ce să ne fie ajutător, dar... Că totuși eu mă joc cu coduri. De-aia nu mă joc. Mai ales de asta cu prosteală. Fac tot. Doamne ferește cum face, zici că sunteți de cai. Oh. Oare... Mă... Deci, da. Așa, uai, Doamne. Și eu să închei acum pentru că... Oh, tu ce vrei, Oh, la revedere. Ce am zis, bye.